Dedicație specială pentru Cornel, se știe. Nebunii, frate! Nebunii de pe Paramountului. Ia! Dragomir mândră de-al măi, la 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 la. Voi cânta mândră cu drag măi, la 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 la. Să ne iubim amândouă, la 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 la. De seară ne rupem tot, la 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 la. Facă și filmă pe o femeie, cu ce faci? Fetei, nu te uita, măi, la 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 la. Tot ăsta ta gurița, măi, la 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 la. Nu te da, nu te lăsa, la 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 la. De seară spală gurița, la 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 la. La târnavă, la izbonă, la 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 la. Care aveți câțiune, vă rog frumos, să uitați unde, ca să iau și eu prin nu te da, nu te lăsa, dacă aveți unde, doamne. Să fiți pipiți tot așa, la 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 la. Ai, eu minte, la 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 la. Cum că stata cu la fire, la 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 la. Hey! Nu te da, nu te lăsa. Ar fi mea de tu și la bată cu nu. Nu te da, nu te căca. Că mă apucă diaria, mă da de mama, bate-mă cu țări, mă lăsa să te mă. Bine, de la el. Lasă cum mă. Să mă uite dacă nu. Bă, te-am de prostul, dialul ți rămân. Oh. Dar nu te dă, nu te să rupe capul mă. Dar lângă mine stai mai bine. Facă-te-a, o fac toată, ia mai bine. Iau ce zici acum, mă. Te lasă zică lumea bine, la la la. Că mă joc cu șucăria bine. Doamne, în tine nu mă stau bătă. Că merge bine ca șcapa. Ce bine arată copila, la la la. Că să uită bine pe mine. Iau ce zic. Încetată de subtile. Ca să plângi tu după mine.
Alala, eu sou mais estrela. Dar ce sunt pentru mosare, vai, dar lume vai. Dar uite-te la mine așa, lume vai. Că te iubesc, viața mea. Au, ce picioare fain, bă, mie. Ui, pe aia, pe Facebook, pe aia. Ai, da, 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 e vai, dați-mi lasă călcea, vai, vai, vai. La, la, da, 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 da. Da, bagă tata, bagă tine, da, la, la, la. Ca să plângă după mine. Te iubesc viața mea, am încetat de suria ca să mă lume, te iubește tot așa, vai, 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 dar uite-te la mine, draga mea. Picioarele ăsta. Merg până în față. Ca să-ți ajute Dumnezeu la taula. Iau ce zic acum. Să chemam mereu la taula. Hai cu toba! Că nu te lăsa de la taula. Că-i frumoasă plăcușa mea. Dar și-o iubesc, că-i viața mea. Lasă-mă că m-am îndrăgit de ea. Hai cu tine, Da, mai are, mă hai cu mâneau, maestre, hai cu mâneau, hai cu mâneau. Hai că mergem, gata.